Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Cu gânduri bune vă întâmpinați, eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o citire generală, colectivă, pentru a vedea care mai sunt mesajele în câmpul de energie, ce informații mai putem extrage. Filmez pe o zi de 16, da, în tarot avem turnul, dar 16 înseamnă mai mult decât atât. Să vedem așadar despre ce este vorba, ce ne întâmpină în această zi, în zilele ce vor urma, când accesați voi clipul și vă rog tare mult să luați de aici doar mesajele cu care rezonați. Ce nu, să lăsați deoparte fără reținere. După cum spuneam, filmez pe data de 16, iar 16 este un cod tare interesant, dincolo de faptul că în tarot avem cartea turnul. Turnul acesta înseamnă mai mult decât separare, despărțire abruptă, surprize și ce ne mai spune internet tarotul că înseamnă. În esența sa, 16 este un cod al colectivului. Nu este un cod individual al meu și al tău, ci al nostru împreună, care are legătură cu măiestria noastră ca și mental colectiv, ca și colectiv. Și îl putem privi ca pe un paradox. Pentru că oricât de mult am dorit noi să ne îmbunătățim în această viață, întotdeauna, în permanență, există loc de mai bine. Pentru că dacă cineva ar ajunge, să spunem, cel mai bun într-o anume direcție, în legătură cu ceva anume, s-ar atinge apogeul. Practic nu ar mai fi loc pentru evoluție. Și atunci ar interveni un fel de autodistrugere, o lipsă de continuitate. Așa se întâmplă și cu umanitatea. De la etapă la etapă și de la epocă la epocă, umanitatea evoluează, conștiința noastră caută să se extindă, să se expandeze, astfel încât să devină din ce în ce mai conștientă de sine și să dețină cunoașterea. Evident că trecând prin diferite etape, umanitatea depășește praguri. Praguri de conștiință, praguri de evoluție, care sunt foarte binevenite în viețile noastre, pentru că dacă ne uităm și comparăm, este o diferență ca de la cer la pământ între noi cei de astăzi și, să spunem, generația anilor 1900. 1 plus 6 egal 7, iar 7 este un cod despre care voi vorbi în alte citiri. Am menționat în citirea specială pe care am făcut-o ce înseamnă și lucrează în tandem cu codul numărul 9, care ne spune în felul următor: invincibilitate. Dacă noi ne vedem fiecare dintre noi la nivel de individ, de măiestria proprie și căutăm să evoluăm, să experimentăm viața în echilibru de fiecare dată, practic devenim invincibili, ca un întreg, pentru că despre asta este vorba, despre unitate și armonie în această viață și cum o putem noi atinge sau dobândi. Deci turnul acesta este practic în tarot nevoia omului de a atinge desăvârșirea, dar fără să fie conștient de modalitatea prin care o poate face. Și v-am explicat ce s-a întâmplat cu turnul și că acela a fost momentul separării sau căderii conștiinței, practic. Căderii în conștiință, în frecvențe. Voi vorbi și despre frecvențe și despre multe alte lucruri, cum am și eu timp. Să vedem. Relații, plan material, emoțional pentru astăzi, pentru mâine, pentru oricând. Uite, vă mai dezvălui ceva din casă. Cuvântul corporate, v-am spus, noi am fost toți un singur neam, aceeași limbă. Limbile străine sunt practic consecința faptului că noi nu mai putem auzi, da? Este o consecință a virusului 13, care înseamnă disonanță în sunet, bruiaj. Cuvântul corporate, dacă îl privim în profunzime, înseamnă corp, ora, te. Legarea corpului fizic în timp. Adică modalitatea prin care noi funcționăm în timp, în acest spațiu plan terestru. De aceea există pe internet ideea de corporații, marile corporații. Ce fac marile corporații? Păi marile corporații dețin timpul, iar timpul înseamnă bani și bani înseamnă supraviețuire și practic omul își pune acolo sufletul pe tavă ca să supraviețuiască. Înțelegeți cum funcționează lucrurile? Bun.
La nivel de relații avem steaua, foarte frumos, spânzuratul, regina de spade și faetonul. Uite, au ieșit toate codurile despre care am vorbit. Pentru cei care sunteți singuri, aveți o zi în care vă regăsiți mental foarte lucizi, foarte calmi, pe de-o parte, dar și foarte detașați de lumescul acesta standardizat. Este ca și când astăzi sau în următoarele zile vă veți îngriji de voi înșivă și de sufletul vostru, conștienți fiind de propria voastră valoare și de ce trăiți, ce experimentați voi în aceste zile. Pentru că ați căpătat o nouă perspectivă sau pentru că unii dintre voi ați ajuns la o concluzie, ați înțeles ceva. Regina de spade și spânzuratul aici ne spun că este în regulă, că sunteți bine și că sunteți deschiși foarte mulți dintre voi să vă îndreptați fiecare dintre voi către omul potrivit, dar cu răbdare, nu într-o stare de frenezie generală, ci mai degrabă într-o aliniere cu armonia și cu echilibrul vostru interior, cu potențialul ca, voi făcând acest lucru, să vă aliniați la vibrația armoniei și să puteți întâlni omul potrivit pentru voi, alături de care să evoluați, dar și rațional și emoțional. Pentru cei care sunteți în relații deja stabilite de lungă durată, regina de spade și spânzuratul aici vorbesc despre faptul că fie unii dintre voi vreți să divorțați și vă răzgândiți între timp, fie unii dintre voi astăzi vă dați seama că nu are sens să tot purtați discuții inutile sau în contradictoriu cu partenerii voștri pentru că există soluții. Deci este o zi în care, deși stăm sub amprenta energetică a turnului și a numărului 16, energia ne spune rezolvăm. Orice s-ar întâmpla, lasă că vedem, găsim noi o cale. Calea este steaua, clar viziunea și omnisciența. Vom rezolva. Găsim o modalitate prin care să facem tot ceea ce ne-am propus. Avem vreo provocare? Nu-i problemă. Faetonul ne ghidează calea, în funcție de deciziile noastre. Ideea este ca înainte de a spune ceva să ne gândim la toată imaginea și să încercăm să vedem întreg tabloul. Este o energie calmă, preponderent în această zi. Iar pentru cei care sunteți în separare, unii dintre voi sunteți astăzi mai ocupați cu sufletul vostru decât cu faptul că v-ați separat de cineva. Pentru alții dintre voi încercați să raționalizați, să mentalizați, să integrați ideea în conștiința voastră și să înțelegeți de ce v-ați separat, ce anume nu am făcut bine. Încercați să luați în calcul ce am spus despre numărul 16, pentru că oricât de mult ați fi încercat voi acolo în această relație să faceți tot posibilul pentru ca ea să nu se destrame, cu toate astea ați fost doi parteneri, deci au contat ambele voastre păreri și unul dintre voi, uite că nu era aliniat la ideea asta de evoluție, pentru că mai are în karmă, da, în codurile sale energoinformaționale, treabă de făcut. Mai are de învățat niște lecții și în acest moment această separare este pentru ca voi amândoi să căpătați cunoaștere, înțelegere, să evoluați și să vă înțelegeți reciproc unul pe celălalt, pentru că, așa cum am mai spus, trecutul nu trebuie șters, ci din trecut învățăm. Ce ne spun regina de spade și spânzuratul? Șapte de cupe. Căutați niște răspunsuri. Toată lumea astăzi caută să înțeleagă viața, să faceți lucruri. Aveți foarte multe în gând, foarte multe lucruri puse pe lista de priorități și veți alege să vă alocați timp. Deci pentru cei care sunteți singuri, vreți să vă asigurați că dacă intrați într-o relație cu cineva, este omul potrivit. Vreți să înțelegeți ce se întâmplă în lumea în care trăim, cum funcționează cuplurile. Poate nu neapărat așa cum spun eu aici, dar ideea la bază este aceasta. Pentru alții dintre voi nu știți ce vreți, nu știți ce se întâmplă, aveți o stare mai confuză astăzi și încercați să înțelegeți de ce aveți această trăire. Pentru cei care sunteți în cuplu deja,
exact cum am spus, dacă există acolo confuzie, regina de spade vine și face lumină. Hai să le luăm pe toate rând pe rând, pas cu pas așa, pentru că indiferent de ce traversăm noi astăzi, se rezolvă și veți avea o doză de înțelepciune pe care o regăsiți în voi înșivă, de care și voi veți fi surprinși. Iar pentru cei care sunteți în separare, voi căutați răspunsuri, să înțelegeți ce nu a mers. Păi am spus, ideea de măiestrie, dacă ar fi mers în permanență, poate acea relație v-ar fi oprit pe voi din evoluție. Și nu face parte din sensul vieții voastre să vă opriți aici. Mai aveți treabă. Faetonul vine cu regele de bâte. Regele de bâte este un om conștient de sine, puternic și încrezător că dacă face lucrurile potrivit, nu are cum să nu reușească. Pentru cei care sunteți singuri, voi în sufletul vostru, foarte mulți dintre voi știți că aveți o anume valoare, că aveți o anume pregătire, știți ce puteți face voi și știți că puteți găsi perechea potrivită, omul alături de care să intrați într-o relație. Doar că nu înțelegeți în această zi exact ce se petrece. Aveți o stare care este temporară. Pentru cei care sunteți în relații de lungă durată, aici vedeți, regele de bâte este un rege orgolios, este un rege grăbit, să spunem, un actor grăbit. Acest actor grăbit ajunge la concluzia potrivită astăzi. Și voi și partenerii voștri veți găsi o cale să duceți la bun sfârșit, cu forță, cu dedicare, cu perseverență, tot ceea ce întâmpinați. Dacă sunt discuții, încercați să o faceți pe un ton calm, pentru că vorba dulce mult aduce. Iar cei care sunteți în separare, încercați să nu judecați omul de care v-ați separat, pentru că aceea va fi o capcană. Încercați să vă înțelegeți pe voi, nu pe ei. Steaua clarifică steaua, pentru că în această zi acesta este drumul. Codul 17 spune că este o zi în care puteți primi claritate, voi în mentalul vostru, că puteți înțelege niște lucruri și că vă veți simți foarte bine. Este o zi în care pentru foarte mulți dintre voi veți avea parte de persoane care ce spun, aia și intenționează să facă, care se pot ține de cuvânt, pe care vă puteți baza și că au forță fizică, dar și că au forță ei în interiorul lor, ca spirit, să vă susțină pe voi energetic sau să vă susțineți reciproc energetic. Pentru alții dintre voi vă întrebați, avem un drum, mai avem un drum, să ne separăm, să nu ne separăm. Nu este un moment de acțiune. Acțiunea intervine aici doar în momentul în care voi aveți o concluzie finală. Dar înainte de a avea o concluzie finală prin acest 7 de cupe și spânzuratul, vi se spune să întoarceți problema pe toate părțile pentru a evita orice formă de regret care ar putea apărea. Energia în relații. Petrecere, bucurie. Foarte mulți dintre voi veți sărbători în această zi, dar veți sărbători așa în interiorul vostru. Este o zi în care vă veți simți mulțumiți. V-am spus că altele vor fi prioritățile, nu neapărat ideea de relație sau ce face omul la care te gândești acum. Și aici avem casa. Era casa în poziție inversă, care poate însemna că cei singuri își doresc un partener alături de care să intre într-o relație stabilă și să locuiți împreună, să fiți o familie tradițională. Și o puteți avea, puteți atinge această dorință a voastră, doar că încercați să nu o idealizați, ci să fie totul foarte realist vorbind. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, veți avea bucurie în casă, cu acea vorbă dulce, veți reuși și voi și partenerii voștri să ajungeți la un consens și, exact cum am spus, să rezolvați pas cu pas absolut tot ceea ce puteți întâmpina sau ar putea apărea în aceste zile. Iar pentru cei care sunteți în separare, încercați să vă bucurați de voi, de ce aveți bun în viața asta, pentru că veți găsi o soluție. S-ar putea ca unii dintre voi să fie avut parte de o relație cu cineva care are un profil narcisist. Vă spun asta pentru că regele de bâte este unul ușor manipulator. Și atunci încercați să vedeți exact
Această separare de unde provine? Pentru că ea provine, da, de la nivelul de neînțelegere dintre doi oameni, dar are acolo un sâmbure de adevăr și mai profund. Încercați să le extrageți, să vedeți exact de unde a pornit, pentru că veți avea parte de bucurie. Această confuzie se transformă în bucurie. Fie aflați niște vești, fie vă întâlniți din întâmplare, fie primiți o vizită care vă schimbă starea de spirit. Și aici avem o carte care arde, numărul 5 și balanța. Numărul 5 este înaltul preot și balanța justiția. Poate fi vorba despre faptul că mă răzgândesc. Astăzi nu mă gândesc la mine și doar la mine, nu mă gândesc la divorț, nu mă gândesc la separare, ci din contră. Mă gândesc la a-mi controla emoțiile, a încerca să-mi dau seama ce anume funcționează, pentru că, uite, avem moștenire. Este o tendință, este un tipar pe care eu îl execut, un program pe care îl am mental acolo în subconștient și devin conștient, da? Devin lucid pentru a rescrie istoria. Este o zi în care voi puteți să ieșiți din felul vostru de a fi, din modalitatea în care se întâmplă lucrurile de obicei în viața voastră, pentru a avea succes. Schimbarea narativei, schimbăm firul epic al poveștii. Foarte bună cartea. Iar focul este focul cosmic, este energia care te ajută să purifici. Este forța, da, din tine care te ajută să acționezi, dar în forma potrivită, în forma necesară care să te ducă către succes. La nivel de plan material avem 8 de monede, 7 de spade, 2 de spade și împărăteasa. Pentru unii dintre voi aici este o ușoară dezamăgire la locul de muncă, unde aveți senzația că voi sunteți atlas și duceți lumea în spate. Aveți nevoie de ajutor sau aveți de-a face cu oameni care nu sunt implicați. Sau pur și simplu unii dintre voi sunteți depășiți de rutina voastră și ar trebui să vă luați un răgaz de odihnă. Pentru alții dintre voi aici s-ar putea să aveți o apăsare pentru că orice ați face nu înțelegeți de unde și cum vin toate provocările acestea financiare peste voi, pentru că nu vă ajung banii posibil. Venus este în balanță. Venus este o energie magnetică care ne spune că prin contractele noastre noi putem atrage bani. Unora dintre voi aici vă este teamă să vă negociați sau să vă renegociați salariile, pentru că o puteți face în baza muncii voastre. Pentru a dovedi cu fapte. Puteți dovedi acest lucru cu fapte, nu doar cu vorbe. Dacă veți îndrăzni unii dintre voi să vă puneți în lumina reflectoarelor experiența, dovada muncii voastre, rezultatele bune pe care le aveți șanse să primiți bani în plus. Pentru alții dintre voi să știți că sunteți un pic pierduți, ați vrea să faceți o schimbare și nu știți către ce să vă îndreptați. Sau aveți ceva conflicte la serviciu, cineva vă bârfește. Mai mult decât atât, cineva este foarte invidios pe succesul vostru și pe modalitatea în care voi faceți lucrurile. Pentru că vouă mereu vă iese, pentru că voi sunteți talentați sau pentru că voi sunteți din acel loc cel mai bun. Iată cum din nou codul acesta măestrie ne spune: fii tu modest, vezi tu de treaba ta și de măestria ta, pentru că întotdeauna este loc de mai bine. Cine te invidiază nu știe ce face. Cine te invidiază, de fapt, suferă, da? Este declanșat de propria sa neputință. În loc să te invidieze pe tine, mai bine s-ar apuca să se perfecționeze pe sine. Împărăteasa este o energie bună care spune că cu puțin efort veți putea rezolva niște lucruri uluitoare în această zi. 7 de spade și 2 de spade. Este un stres, un nopți nedormite, este epuizare psihică aici în câmp. Uite, avem judecata. Să fiți înțelepți, să judecați mai limpede, să încercați să vedeți în jurul vostru ce se petrece la locul de muncă, pentru că acolo ceva se întâmplă, dar de fapt în spate este altceva mai profund. Și de îndată ce realizați aceste lucruri, uite, aveți succes. Alții dintre voi primiți o ofertă, cineva reia sau se răzgândește, da? Reia o hotărâre, reevaluează o cerință de-a voastră. Sau puteți
reîncerca, da? Puteți încerca din nou să faceți ceea ce nu v-a ieșit anterior pentru că se poate. Pentru alții dintre voi aici este o vânzare-cumpărare care se poate întâmpla în acest moment, dar trebuie să schimbați ceva. Este ceva ce vă împiedică. Aveți fie un atașament legat de acel obiect, de acea locuință, de acea mașină. Există un atașament emoțional pe care dacă îl înțelegeți, da? Veți reuși cu succes. Plătim datoria, ne achităm datoriile, obținem bani în plus. Foarte frumos. Vom reuși, exact cum am spus, să obținem ceva ce înainte nu s-a putut face. Iar aici Venus în balanță ne mai spune să avem grijă la cheltuieli în plus. Sau, dacă aplicați pentru vreun credit, atenție la clauzele contractuale, dar atenție și la dobânzi, atenție la rate, atenție la ce semnați. Sau vreo altă formă de împrumut. Responsabilități. 7 de spade și 2 de spade acolo vorbesc, exact cum am spus, despre foarte multe responsabilități, despre faptul că sunteți muncitori, că vă asumați rolul, serviciul, că sunteți omul potrivit, că sunteți buni profesional, dar și despre faptul că ceilalți vă invidiază și vă invidiază total greșit. 8 de monede este o carte care spune muncesc singur, îmi fac treaba, mi-asum rolul în societate, apoi 9 de monede sunt împlinit. Deci voi vedeți-vă de propria voastră măiestrie și lăsați ce se întâmplă în jurul vostru că nu vă interesează. La nivel emoțional avem asul de cupe, 10 de spade, eremitul, asul de monede din nou și puterea. Uite, finish, gata. La nivel mental, gata. Este o zi în care veți fi liniștiți și veți vedea lucrurile dintr-o altă perspectivă, cu spânzuratul acolo. Eremitul spune, mă retrag puțin, nu mă implic în nimic din ceea ce nu mi aparține, nu mă implic în nimic din ceea ce nu mă privește, am grijă de mine și de sufletul meu. Aici sunt noi intenții, noi direcții, noi angajamente. Noi angajamente care vă vor bucura foarte mult sufletul. Pentru alții dintre voi, copiii voștri vor avea o mare reușită. Pentru alții dintre voi aici, Fecioara, este o reușită la nivel medical, este un verdict final pentru alții dintre voi, este un diagnostic, o vindecare, ieșiți dintr-o provocare, să știți cu bine, asul de cupe este vindecare emoțională și fizică, sunt cărți foarte bune. Pentru alții dintre voi, dacă vă doriți pe cineva anume, s-ar putea să fiți contactați, da? Să nu se mai poată abține această persoană, tocmai pentru că voi sunteți foarte, foarte liniștiți. Iar aici avem cuvântul a explora. Exact cum spuneam, noi suntem aici ca să explorăm și să experimentăm, pentru că așa funcționează lucrurile, este parte din evoluția noastră. 10 de spade, ce finalizați aici? 2 de cupe. Veți depăși starea de singurătate, puteți să cunoașteți pe cineva nou, să știți. Veți depăși tensiunea și discuțiile inutile din familie și veți avea o zi bună. Veți ieși din niște conflicte la serviciu, veți obține o mărire de salariu dacă doriți, veți fi auziți, ascultați, veți avea parte de ajutor acolo unde îl căutați. 6 de spade, vindecare, veți găsi o cale. Este o zi în care veți găsi o cale să faceți absolut tot ceea ce doriți. Pentru alții dintre voi este o nouă mașină sau o călătorie care acum are loc, pe care o rezervați sau pe care vreți să o faceți și este una foarte bună. Și avem soarele. Când totul este bine, se termină cu bine. Asta este ce se întâmplă aici astăzi. Este o energie foarte bună care vă susține și care spune că puteți avea o zi, câteva zile, săptămâna viitoare sau o viață, dacă voi vă doriți și vă susțineți energetic în această direcție, bună, nu bună, foarte bună. Că totul duce de la bine la mai bine, dar trebuie să vă aliniați acolo. Să ai încredere în sincronizarea cu divinitatea, în timpul divin. Da, trăim într-un timp divin, există toate lucrurile aici cu un sens și sunt toate interconectate, dar energia este superbă pentru voi astăzi. Și mai iau o carte generală așa. Uite, au ieșit 2. 3.
Avem hummingbird, am uitat cum se traduce, mai iertați-mi și mie lacunele, să fii în momentul prezent și să nu dai răspunsuri iuți și rapide, să nu reacționezi, ci să răspunzi, pentru că este o mare diferență între a reacționa și a răspunde. Numărul 33, dintr-un loc al înțelepciunii, să fii catalistul schimbării. Nu-ți place ceva la cineva, arată-i prin puterea exemplului cum să fie. Ai forță, ai combustibil, ai energie să duci la bun sfârșit tot ceea ce ai nevoie. Altora dintre voi vi se spune, ai nevoie să te hotărăști, să iei o decizie. Și aici masca spune că poate nu ești sincer cu tine însuți sau însăți, că poate ai parte de oameni care generează conflict în jurul tău, dar că tu îi poți bloca prin simpla prezență, prin a nu te implica în acele conflicte, pentru că așa se vor dezarma. 14 este temperanța, este apa și focul, este echilibrul, este diplomația și starea de bine. Pentru alții dintre voi puteți descoperi niște lucruri care înainte v-au stârnit sau puteți să vă dați seama de ce unii oameni în jurul vostru acționează într-o anumită formă, într-o anumită manieră, pentru că veți înțelege foarte multe și atunci veți evolua, vă veți simți foarte bine. Iar pentru alții dintre voi, îndoiala strică treaba. Încercați, dacă aveți vreo îndoială, vreun dubiu, să nu reacționați, ci să vă gândiți așa din toate unghiurile, prin toate felurile, cum vreți voi, la lucruri mai profund, pentru că situația avansează și de voi va depinde cum se vor desfășura lucrurile de acum începând. Talismanele. O numărătoare inversă. Uite, aici totul este complet. La nivel medical, datele sunt complete, indicii sunt în grafic, poate niște analize vă bucură. Sunt constant, vedeți, analizele voastre sunt în grafic pentru foarte mulți dintre voi. Nu aveți de ce să vă îngrijorați. Pentru alții dintre voi, cineva vă apasă butoanele să vă declanșeze o reacție, iar voi trebuie să rămâneți într-o energie constantă, într-o vibrație a calmității, pentru că veți triumfa. Aveți mâna destinului aici care spune, uită-te și la binele din viața ta și încearcă să te aliniezi la el. Uită-te la omul ăsta care strigă și bate din picior, că are o durere și dacă tu înțelegi chestia asta, n-ai cum să te mai superi pe el. Da, oboseala pe care am văzut-o, această oboseală este de la epuizare, de la muncă, dar poate fi și psihică, multă căutare, agitație, vreau să vorbesc cu mulți oameni sau nu înțeleg nimic din ce se întâmplă. Liniștiți-vă. Pentru alții dintre voi mesajul este, ești minunat, întotdeauna ești minunat. Vă spun asta în fiecare zi, până înțelegeți. Iar pentru alții dintre voi, aici aveți parte de cineva care, să știți că vă găsește foarte atrăgători. În ochii cuiva sunteți foarte atrăgători. O închidere de cerc, o posibilitate de reparare a unei relații sau a unor scuze pe care le puteți primi sau pe care le puteți oferi. Aici avem judecata, o revenire a cuiva care se eliberează, care se răzgândește, care își schimbă părerea, care revine la sentimente mai bune. Din nou judecata. Avem o acțiune care începe și se desfășoară, poate în toiul nopții, poate în plan eteric, vă surprinde, vă bucură. Ceva pasional poate începe, uite, noroc și liniște. Liniștea ta este norocul tău. 8. Noroc la bani, noroc în sfera financiară, noroc în contracte. Veți primi ajutor cu niște contracte, cu niște semnături, cu bani. În relația intimă se vor petrece niște lucruri bune, vă sincronizați cu cineva, din nou trompeta. Trompeta aceasta înseamnă judecata și dragonul. Unii dintre voi porniți într-o nouă călătorie care are legătură cu noul an chinezesc, cu anul dragonului. Se schimbă o direcție pe care mergeți sau acum sunteți într-un punct care este decisiv și ideea este să începeți voi să compuneți muzica, adică să vă faceți voi viața cu mâna voastră, să nu se mai întâmple viața pentru voi.
Aici avem o mașină. Da, puteți să vă schimbați mașina dacă doriți, sau atenție la uleiul de la mașină. Ce lichid mai are mașina? Combustibilul. Atenție! Atenție la pompă, la tobă, la... Nu mă pricep, dar așa cât de cât. Atenție la acestea. La reparații, la asigurări. Mai pot fi aici. Avem semnul peștilor. Semnul peștilor se regăsește în opoziție cu Fecioara, în opoziție cu Eremitul, care spune că din acea stare de calmitate tu vei culege roadele și că ceva ce este imposibil, cel puțin în percepția ta acum, se transformă în ceva posibil. Maxim, vei putea extrage rezultate maxime, vei avea reușite maxime, adică nu îți pierde încrederea. Inițiala T și K sau K și T. Te poți ridica. Nu te da bătut. Lupta se face prin răspuns, nu prin reacție. Atenție la coate, atenție unde vă loviți, cum vă loviți. Vedeți că la coate avem centri de energie, sunt niște chakre acolo și în general când ne lovim în cot are legătură cu forța noastră de manifestare. Corpul ne spune că noi vrem să facem ceva, fie nu suntem pregătiți pentru ceea ce ne dorim, fie nu știm cum să manifestăm sau dacă nu putem manifesta, de ce nu putem. Dar sunt oameni care pot tocmai pentru că sparg codurile. Un suflet bun, chiar dacă el n-are cunoaștere, reușește și ne întrebăm cum. Cum? Pentru că are tot ce-i trebuie acolo în energie pentru a reuși. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!